Înscrie-te în cea mai mare comunitate din România a make-up artiștilor, hair artiștilor, nails artiștilor, cosmeticienilor sau modelelor. Clienții se pot programa online și astfel îți poți gestiona mai ușor agenda. Sistemul beneficiază de avertizare prin SMS pentru programări. Fie că ești beauty artist, manager de salon sau deții o școală-academie, listează-ți afacerea în comunitatea noastră.